Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi, așa cum v-am promis, doresc să vă prezint o tehnică de mulțire a trandafirului, și anume mulțirea lui prin butaș. Dar bineînțeles că pe cea tradițională, în care efectiv plantați butașul în pământ cu sticla aceea deasupra pentru crearea efectului de seră, o cunoaște toată lumea. Eu astăzi doresc să vă prezint o tehnică dezvoltată de un prieten de-al meu, pornind de la acel procedeu, și am văzut rezultatele, este ok. M-am gândit să vă arăt și dumneavoastră, eu știu deja cum funcționează și tocmai de aceea vreau să-mi plantez și eu câțiva trandafiri. Așa că haideți să vedem despre ce este vorba. În acest videoclip vă voi prezenta cum anume plantez acești butași și vom vorbi între timp și puțin despre trandafiri. Este foarte simplu. În primul și primul rând avem nevoie de un substrat. Și din ce este format acesta? Pământ normal, de grădină. Este de preferabil să aveți un pământ mai argilos, mai lutos, pentru că trandafirii de obicei preferă pământul mai lutos, mai bogat în argilă. 2 mâini de pământ galben, așa cum vedeți dumneavoastră aici, o mână de nisip și niște pământ de flori. Toate acestea le vom amesteca, așa cum fac eu aici. Deci, după cum v-am spus, trandafirii preferă un pământ mai argilos, mai lutos, mai greu, cu un pH, dacă se poate, neutru, în jurul valorii de 7. Bineînțeles că el tolerează foarte bine și valorile de 6-6,5. Totodată trandafirul are nevoie foarte mult de soare. El, unde va fi plantat, va avea nevoie ca cel puțin 4 ore din zi să fie scăldată razele soarelui, pentru că altfel nu va dezvolta o creștere și o fructificație așa cum ne dorim. Bineînțeles, îl plantați dumneavoastră la 50-80 de centimetri și totodată nu îi udați în exces. Acest procedeu pe care îl facem noi astăzi poate fi făcut primăvara, în lunile martie-aprilie, sau acum toamna, în lunile septembrie și octombrie, până vine înghețul. Gata și materialul. Vom lua un pet, mie îmi place să reciclez, iau tot felul de peturi care le găsesc și le folosesc. Vom pune o mână, două din această substanță, bineînțeles puțină apă, vom amesteca puțin pentru omogenizare, deoarece mai târziu vom scufunda efectiv butașii în această substanță. Foarte simplu. Și efectiv butașii de trandafir pot fi de două feluri. Butaș simplu, adică el va fi secționat exact cum vedeți aici drept, sau butaș cu călcâi. Acesta este cu călcâi. Ce înseamnă călcâiul? Călcâiul este zona în care ramura în care face fluorescența derivă din tulpina principală. Și ca să obținem un călcâi, noi îl secționăm puțin mai jos și după aceea îl vom rupe. Acesta este un trandafir, un butaș de trandafir cu călcâi. Dacă tot suntem la această procedură, vom îndepărta frunzele, putem să îndepărtăm și spinii, nu are o influență foarte mare, și vom secționa undeva la aproape 1 centimetru din acest călcâi. Uitați cum se vede aici. Iar în partea de sus va trebui să avem în jur de 14-15 cm. Eu consider, nu mai pun ruleta pe el, că undeva aici este în regulă să-l secționez. Deci acesta este un butaș cu călcâi. Vom secționa aceste frunze. Vom lăsa 2 frunze sus, puteți să le secționați și dumneavoastră, și cam așa arată un butaș cu călcâi. Bineînțeles că același lucru veți face și cu butașii simpli. Folosiți numai lăstari tineri, semi-lemnificați, lăstari, dacă vă exemplific aici, care au avut fluorescență. Vedeți? Deci, acestea sunt butașii pe care îi mulțiți. După ce ați făcut acest lucru, foarte simplu, luați un pet, oricare ar fi el, și cu ajutorul unui cuțit îl secționați în partea de sus. Exact cum am făcut eu aici, puteți să-l secționați de tot, puteți să-l lăsați așa cum l-am lăsat eu, o să vedeți și imediat de ce. Este foarte simplu. După ce ați făcut acest lucru, luați efectiv acest butaș
care, am uitat să vă spun, au stat în acea apă de salce. Dacă nu știți ce este apa de salce, vedeți că am un videoclip anterior. L-a hidratat în jur de 24 de ore. Luați acel butaș din apa de salce și efectiv îl scufundați în această soluție pe care am făcut-o eu aici. Vedeți că am așa ceva de genul acesta. Bineînțeles că se va duce până mai sus. Acest lucru face o priză mai bună a butașului și îl ajută. Știți că trandafirul iubește foarte mult calcarul, așa că un amendament de calcar al solului nu ar strica sub nicio formă. Bineînțeles, în loc de pământ de flori puteți pune gunoi de graș sau compostul care îl aveți dumneavoastră în curte, este ok. După aceea, verificăm încă o dată să vedem dacă butașul are lungimea necesară. Îl vom pune în acest pet și vom pune pământ peste el. Vom avea grijă ca butașul să fie pe centru petului. Scuzați-mă dacă am stat cu spatele la dumneavoastră. Este un videoclip romantic, așa cum mi-a spus o stimată doamnă, un spectator al acestor videoclipuri, și de-abia aștept să văd acel videoclip în care bărbații plantează trandafiri. Va fi un clip romantic. Uitați, doamnă, că am ajuns și la această parte. Bineînțeles că eu sunt adeptul altoirii trandafirilor și poate într-un alt videoclip o să vă prezint și această tehnică și o să vă spun și de ce, pentru că trandafirul prin altoire este mult mai rezistent, pentru că la noi el este o plantă care iubește clima submediteraneană și la noi clima submediteraneană nu găsim decât în zona Gorjului, influențe submediteraneene, iar el, iubind această climă, este foarte sensibil la înghețuri, dar nu înghețurile în zona tulpinii, ci înghețurile în zona rădăcinilor. Și din această cauză, el fiind înrădăcinat pur și simplu, s-ar putea să aibă de suferit. Trandafirii mulțiți prin butășire nu au o durată de viață atât de mare, nu fructifică atât de bine ca cel plantat, altoit de fapt pe Rosa canina, pe acea specie de măceș. Și tocmai de aceea eu aș fi adeptul altoirii mai mult decât a înmulțirii prin butășire, dar nu avem ce să facem. Cam acesta este procesul, uitați cum se vede aici. V-am spus, este o tehnică dezvoltată de un prieten de-al meu. Eu n-am înmulțit până acum niciodată un butaș așa, dar am văzut rezultatele la el, niște rezultate uimitoare. V-am spus că am mulți prieteni cu care colaborez și cu care împărtășim o grămadă de experiențe și chiar sunt curios. El va fi așa, cum îl vedeți, îl udăm, va rădăcina și la primăvară nu va trebui decât să secționați sticla, veți scoate pământul care s-a comasat în jurul tulpinii și deja înrădăcinate, veți face o gaură în pământ, îl puneți acolo și rata de prindere este mult mai mare. Dar de ce este atât de specială această tehnologie? Imediat o să vă spun. După ce ați făcut acest lucru, nu rămâne decât să-l udați. Prima dată îl udați foarte bine, puteți pune apă peste el, efectiv să se umezească tot pământul. Să vedem. Exact cum vedeți aici, nu știu dacă se observă bine, o nuanță mai neagră, o nuanță, deci când el se va uda perfect până în partea de jos, atunci dumneavoastră veți veni cu un cuțit ascuțit și veți secționa câteva găuri la 1 cm de baza petului, pentru că aici va rămâne o rezervă de umiditate și dacă uitați să-l udați odată la 2 săptămâni, 2 săptămâni și jumătate, el își va trage apă de aici. Foarte important acest pet. Îl puneți undeva într-o încăpere. Până dau primele înghețuri, puteți să-l lăsați în aer liber, unde are parte de un soare mediu, nu foarte puternic, pentru că va ridica foarte mult temperatura în interiorul sticlei dacă va bate soarele. Deci până dau primele înghețuri, ar fi bine să fie pus undeva într-un loc cu semilumină, la umbra unui pom sau ceva de acest gen. Iar când vor începe să vină primele înghețuri, mutați-l într-o încăpere, la un geam undeva unde poate beneficia de puțină lumină. Cam acesta este procesul. Eu o să vă arăt imediat și ce mai avem de făcut. Vom pune acest capac și vom folosi scoci și vom da cu scoci peste el pentru a crea acel efect de seră. Sticla aceasta va proteja efectiv planta de pierderea umidității.
și va fi efectiv ca un incubator. Un proces mai greoi. Să vedem, am reușit. Cam așa, dragii mei, trebuie să arate. Dopul puteți să-l luați sau să-l lăsați pentru primele zile, o săptămână, 7-8 zile, puteți să lăsați dopul. Dar cel mai bine scoateți dopul de aici și faceți secțiunile acelea în partea de jos. V-am spus cam la 1 cm de baza petului, pentru că dacă va fi umiditate în exces, ea să aibă efectiv pe unde să iasă. Câteva găuri și mai găuriți în partea de sus niște găuri foarte mici prin care să intre aer, pentru că acest substrat va trebui să aibă acces la aer. Exact cum fac eu aici. Bineînțeles, la 2 săptămâni îl veți mai uda puțin. Exact cum am spus în videoclip, țineți cont de acele detalii. Am văzut rezultatele, sunt niște rezultate extraordinare. Sper să vă fie de folos acest videoclip și să reușim împreună să înmulțim foarte mulți trandafiri la mine aici. Acasă pH-ul este undeva la 5 și va trebui să aduc niște amendamente. Eu am câțiva trandafiri în curte, mai ales din aceia cățărători, pentru că sunt mai rezistenți la pH, dar chiar vreau să pun foarte mulți trandafiri și o să vedeți și dumneavoastră, pentru că împreună vom reuși să facem acest lucru. Și acum, în încheiere, înainte de a spune celelalte lucruri de final, vreau să vă arăt ceva. Am o surpriză pentru dumneavoastră. Mai țineți minte ghivecele? Sunt nucii aceia pe care i-am plantat în urmă cu o lună de zile, dacă nu mă înșel. Uitați cât de mari au crescut. Culoarea este puțin mai verzuie, mai deschisă la culoare, pentru că i-am avut la beci. Acum îi voi transfera într-o zonă cu lumină, se vor lemnifica și la primăvară îi vom planta. Așa că, dragii mei, acestea fiind spuse, sper să vă fie de ajutor. Încercați, nu vă costă nimic. Este vorba de un pet, câțiva butași de trandafir, papă de salce, dumneavoastră nu investiți niciun ban. Puteți încerca această tehnică și dacă vă place, folosiți-o cu încredere și sper să vă fie de ajutor. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc pentru vizionare și să ne revedem cu bine la următorul videoclip. O zi minunată vă doresc!